Bună, dragilor! Ignorați părul, fața mea, tot, că încă am părul ud, trebuie să mi-l usuc și de-aia mi-e prins așa. Îi sâmbătă. Am zis că nu știu dacă mai încep un vlog cât de curând, dar totuși am zis hai să încep. Pentru că noi astăzi sărbătorim anul nou chinezesc. Am pregătit hainele pentru mine și pentru Luca cu ce să ne îmbrăcăm. Luca doarme. Nu știu, 11 și jumate, parcă. L-am pus mai devreme la somn, că am zis că trebuie să mergem mai devreme de acasă și să apuce să doarmă. Așa că l-am pus la somn pe la 11 fără ceva. Și acum mă duc să mă pregătesc și eu să-mi usuc părul și să mă machiez puțin, sprâncene și tuș. Și mai vreau să tai o prăjitură. Am făcut un cremeș, eu cremeș îi zic. Un fel de cremeș, o reinterpretare, să zic așa, pentru că am pus și caramel între foi și am făcut din 3 foi și am făcut cremă de vanilie și ceva foarte pe repede pentru că nu am avut timp. Aș fi vrut să fac altceva, dar am cumpărat foi de foietaj, le-am băgat la cuptor, am făcut crema aia la cutie de la Dr. Edgar și caramelul l-am avut acasă, mi l-au adus tati din Belgia, așa că, da, am făcut rapid un cremeș să duc cu noi și să-ți pregătești mâncarea, are ajutoare, cred, și, da, vă las și eventual vă arăt ce mi-am pregătit eu și ce i-am pregătit lui Luca. Nu vă gândiți că ne îmbrăcăm cine știe ce extravagant, dar am zis că cât de cât să ne îmbrăcăm frumos. Așa că, da, vă las, vă arăt imediat ce am pregătit și ne auzim mai târziu. Așa, pentru Luca am aici un body, șosete, vestă, vestuța aia gri a lui, cu cămașa asta și cu pantalonii ăștia. Iar pentru mine am aici colanți maro și o bluziță lungă albă. Nu, vreau să mă îmbrac cât mai lejer, nu vreau să fiu cine știe cum îmbrăcată, cât mai lejer, că nu am chef să stau cine știe cum îmbrăcată. Așa că da, cam asta e outfit-ul nostru. La Luca, bineînțeles că mai am haine de rezervă, deși suntem aproape de casă, dar totuși am haine de rezervă, plus Pampers, plus șervețele umede și ce mai trebuie pentru el. Apică, apă o să fie acolo, dar na, sticluța lui de apă. Și da, cam așa stă treaba. Mă duc să tai prăjitura și după aia să mă pregătesc. Bună, dragilor, și bine ați venit la un nou vlog. Haideți că mi-a cam ieșit din mână să filmez. Sunt acasă, este miercuri și nu am filmat absolut nimic până astăzi și până la ora asta, care e ora 5. Sunt acasă cu Luca. Mă pun să fac dovlăcel pane. Eu mi-am făcut deja compoziția de făină, ouă și puțin lapte și sare. Dovlăceii mei tăiați felii puși cu sare, îi las puțin să se scurgă și după aia mă pun să-i prăjesc. Și am zis totuși, hai să încep un vlog, dar mi-a cam ieșit din mână, având în vedere că n-am filmat de atâta timp. Dar o să povestesc cu voi mai încolo și o să vă zic de ce nu am filmat și ce s-a întâmplat. Ignorați sprâncenile mele, că acum le văd și eu că mi-au ieșit cam urâte astăzi. Se mai întâmplă, mai sunt și zile din astea. Hainele mele se spală în mașina de spălat. Sper că m-am auzit bine, pentru că merge.
Luca e în cameră, se uită la desene, mănâncă și da. Așa că începem un nou vlog. Vă las, mă pun să-mi fac dovlecelul pane și să văd dacă apuc să fac și altceva astăzi și o să vă mai arăt ce mai fac. Vă las și ne auzim mai târziu. Avem un mecanic aici. Ce faci, mama? Îți faci șurubul? Da? Îți faci șurubul? Se chinuie aici să facă el treabă. Are aici, i-am adus niște jucării și are aici tot felul de chestii. Ciocan. Asta nu știu cum se numește, riglă sau ce. Patent. Șurubel. Nu. Tot patent. Nu. Asta e cheie. Șurubelniță. Da, mama. Îți place? Am început să fac biscuiți crăpați cu portocală. Nu v-am filmat procesul, o să vă las pe ecran rețeta. Aici am câțiva formații, dau prin zahăr pudră și după aia bag la cuptor. Am deja o tură la cuptor, de aia acum i-am pus pe ăștia așa. Aștept să îi scop pe aia de la cuptor ca să pot să-i bag și pe ăștia și să mai fac. Am făcut, eu o să vă las rețeta cu cantitățile pentru o porție, dar am făcut cantitate dublă. Da, sunt foarte bune, am mai făcut și mi-au plăcut tare mult, nu e rețeta mea. Rețeta o am de pe TikTok, nu mai știu de unde, dar eu mi-am salvat-o, mi-am făcut un screenshot și așa mi-a rămas rețeta. Și da, o să vă arăt și cum arată la sfârșit. Mai am o tură de dovlecei în tigaie și gata și cu dovlecei. Hainele mi s-au terminat, trebuie să mă duc să le întind. Mă rog, îți doar niște prosoape, așa că da. Nu știu dacă mai vorbesc astăzi cu voi, că abia aștept să termin și să mă pun în pat, să fac un duș, că sunt foarte obosită și cred că o să ne auzim mâine. Mâine e sărbătoare. Nu am apucat astăzi să fac tot ce am vrut, să întorc camera. Încă nu am apucat astăzi să fac tot ce am vrut, vreau să mai termin cu curățenia, dar efectiv nu am apucat pentru că să faci dovlecei pane îți ia foarte mult timp. Așa că da, asta am făcut cam toată ziua de când am venit și deja e ora aproape 7. Da, vă ziceam că am la cuptor o tură de biscuiți, mai am o tură de dovlece și termin, mă duc să întind prosoapele și apoi să văd ce mai fac. Mai strâng pe aici și imediat vine soțul, mâncăm și da, vă las, ne auzim poate mai târziu sau mâine, nu știu, vedem. Ieri am făcut gulaș de porc, așa arată. Și eu nu o să mănânc acum seara dovlecel, pentru că eu aseară nu am apucat să mănânc gulaș, am mâncat decât astăzi la prânz, că mi-am dus cu mine la muncă. Și da, asta o să mănânc eu acum seara, gulaș. Dovlecel probabil o să-mi pun mâine cu mine sau o să mănânc mâine dimineață. Să văd dacă vrea și Luca tot gulaș, dacă nu-i dau dovlecel pane sau văd eu ce mai găsesc prin frigider, ce mai pot face. Așa. Și o să mănânc împreună cu această salată. Este un mix de salată. Mi-am cumpărat din Lidl și mi-am pus puțin ulei și puțină sare și cam asta o să mănânc eu acum seara. Am scos din cuptor prima tură de biscuiți, așa arată, încă sunt fierbinți. Vreau să vă arăt și pe interior. Așa arată. Sunt tare, tare buni, chiar trebuie să încercați. Îmi plac tare mult. Sunt foarte gustoși. Încă o dată. Și năsuc? Năsuc. Hai! Hai, năsuc!
Mua! Bună, dragilor! Haideți că este a doua zi, este joi astăzi. Eu m-am îmbrăcat în pijamale din nou, pentru că astăzi e și sărbătoare, nu pot să fac nimic, așa că m-am pus în pat să stau aici lângă Luca. El stă și se uită la desene, se mai joacă, mai joc și eu cu el. Stăm pe aici, acum momentan mănâncă biscuiți. Luca, zici tu bună? Spune bună! Mănâncă biscuiți ce am făcut ieri, îi plac tare mult și la el. Te alinzi? Da, așa te alinzi tu? Da, și am zis să pornesc puțin camera să vorbesc cu voi, pentru că vlogul ăsta o să fie unul scurt, pentru că mi-a cam ieșit din mână să filmez ceva și nici nu prea aveam ce să filmez. Cumpărături am uitat să vă filmez, am avut câteva cumpărături săptămâna asta, dar n-am filmat nimic. Acum stau aici cu Luca. Ce vreau să vă zic, de ce nu prea am postat? Pentru că într-un miercuri mi-a venit acasă de la grădii și seara mi-a făcut temperatură. L-am simțit așa după masă că e cam fierbinte și mi-a făcut temperatură. Miercuri noaptea a făcut toată noaptea temperatură foarte mare, 39-40. Iar joi, nu mai știu, joi, cred că da, joi am dat mesaj, joi dimineața am dat mesaj la doamna doctor și m-am dus cu el și a avut puroi în gât, mi-a dat tratament, dar medicamentele nu și-au făcut efectul, el a făcut în continuare febră, sâmbătă nu mi-a făcut febră, sau foarte puțin a făcut, dar era așa moale, așa săracul de el. Și sâmbătă noaptea am făcut și o febră, am avut febră și o 40. M-am simțit foarte rău, atât eu cât și Luca. El a fost sâmbătă totuși mai bine, dar duminică el iar a făcut febră și eu, bineînțeles, la fel febră. Și duminică dimineață m-am trezit cu niște pete foarte urâte aici și pe față. Încă acum am niște coșuri aici. De când am avut atunci febră, mi s-au făcut niște coșuri pe aici și acum am herpes. M-am trezit astăzi cu el. Da, îl urăsc. Mă mănâncă, nu mai pot. M-am dat acum o puțină pastă de dinți. Da, și asta vă ziceam, duminică la fel am făcut și eu febră, de sâmbătă noapte am început cu febră foarte mare, duminică la fel toată ziua, nici n-am putut să stau în picioare, mi-era rău, foarte rău m-am simțit. Luni,
Da, luni am mers iar la control cu Luca pentru că i-am zis că face în continuare febră și am mers cu el din nou la control. Iar marți dimineața am mers pentru că nu am găsit în farmacie test din ăla pentru gripă, nu am mai găsit. Și am mers marți dimineață la clinica Sante și ne-am făcut test de gripă amândoi, și eu și Luca. La mine în gât s-a uitat și doctorița lui și nu aveam nimic. Iar la el la fel îi trecuse din gât, dar febră încă făceam. Și am făcut testul de gripă și a ieșit negativ. Testul de gripă l-am făcut marți dimineață, marți după masă noi deja am avut rezultatul și pe baza rezultatului eu trebuia să văd dacă îi schimbă tratamentul lui Luca sau nu, dar mi l-a lăsat în continuare, a zis să mă duc în continuare cu același tratament, încă câteva zile mai trebuia ca să se facă o săptămână. Și da, după aia și-a revenit, n-am mai făcut temperatură. Și-a revenit, a fost tot ok, eu încă mai făcusem temperatură. Miercuri m-am dus și eu la doctorița de familie, pentru că ea nu era luni și marți și că erau zilele alea libere. Și m-am dus miercuri de dimineață, m-am dus la doctoriță, bineînțeles și atunci am avut încă temperatură 39, 38, 39, 40, tot îmi urca, îmi scădea, îmi urca și tot așa. Gâtul meu era ok, dar tușeam foarte tare abia dacă puteam să vorbesc. Și mi-a dat tratament, mi-a dat, poate vă ajută informația, mie mi-a mai dat doamna doctor acest sirop, mi-a dat un sirop Robitussin, care pe mine mă ajută foarte mult și mi-a mai dat și un antibiotic, dar nu mai știu cum se numește. Nu știu dacă e bine să zic pe vlog nume de medicamente, așa că mai bine nu zic, dar ăsta vi-l zic, nu e antibiotic și pot să vi-l zic, Robitussin ajută foarte mult, dar depinde de organismul fiecăruia. I l-am recomandat și la mami și la mami nu i-a folosit, de exemplu. Mie mi-a trecut din prima tusea, adică eu miercuri am tușit până n-am mai putut, că nici nu puteam să vorbesc nimic de la tuse, că tușeam continuu. Și joi, adică eu miercuri seara am început să iau antibiotic și sirop și joi eu am mai tușit foarte puțin, adică bine și acum mai tușesc, dar foarte puțin, adică nu e exagerat de mult ca atunci. Și mie mi-a ajutat și mi-a mai dat ceva, un fel de biluțe care trebuie să răsucești capacul și să cadă în capac biluțele total sau parcă total se numește, nu știu sigur. O să vă scriu pe ecran în caz că greșesc. Și da, mie mi-a folosit, trebuia să iau o săptămână, am luat până ieri. Am luat Robitussin și antibioticul am luat 5 zile și mi-a folosit, nu am mai făcut temperatură. Și acum suntem bine. Mi-au trecut și chestiile alea ce le aveam pe aici, eram plină și pe aici. Erau niște pete roșii, nu aveam mâncărim, nu nimic. Pur și simplu, cred că mi-au apărut de la febră, nici doamna doctor nu știu să-mi zică din ce cauză mi s-a făcut, nu știu să-mi zică, dar bănuim că de la febră. Și da, cam asta a fost treaba și de aia nici nu prea am filmat nimic. Așa că da. O să vă arăt mai târziu, o să merg în bucătărie să vă arăt, că vă ziceam în vlogul trecut, că eu am câștigat un cuțit pe TikTok la Leo Dumitru, eu îl urmăresc de ceva timp pe Leo, el postează cu mâncare mai mult rețete și de multe ori are diferite concursuri și am mai câștigat la el data trecută tot în colaborare cu Delicat și acum tot în colaborare cu Delicat avea premii, așa că tot la el am câștigat un cuțit personalizat pe care scrie numele meu pe el. Și vreau să vă zic că este un cuțit tare, tare bun, îmi place tare mult cum taie, deși este foarte mare, nu-l folosesc chiar la orice, dar e foarte bun, îmi place cum taie și mă bucur că l-am câștigat.
O să mă duc mai târziu în bucătărie să vi-l arăt. Și da, cam asta am vrut să vorbesc cu voi, să vă zic care-i treaba și să vă fac un update despre ce am mai făcut noi și ce s-a mai întâmplat. Am fost bolnavi și cam asta e. Dar acum suntem bine și sperăm să nu ne mai îmbolnăvim și sperăm nici voi să nu vă îmbolnăviți și să fiți bine, să fie toată lumea bine. Că acum stare multe viroze și da, le cam luăm. La noi a venit iarna, nu cred că v-am zis. A nins cât pentru toți anii care nu au nins la noi. Și acum a nins, stați să mă gândesc când a nins, când a început să ningă. Vineri. Parcă vineri a început să ningă, vineri seara, așa nins în continuu vreo 2 zile și îi gheață, e înghețată. Am ieșit cu Luca afară, sâmbătă, când am văzut zăpada atât de mult, s-a bucurat, i-a plăcut tare mult, dar e foarte frig acum, așa atunci am stat numai vreo jumătate de oră, cred că am stat pe aici, prin fața și blocului și prin spatele blocului și s-a jucat puțin în zăpadă, eu nici n-aveam mânuși și da, i-a plăcut tare mult, așa că l-am scos și nu am sanie, la el mi-ar plăcut să-l trag cu sania, dar e foarte frig, nu știu. Și nu știu cât o să țină zăpada asta, că foarte mult nu o să țină, că dacă nu a venit când o trebuit, acum deja imediat e Paștele și noi avem zăpadă, dar nu știu dacă o să țină cine și ce. Dacă se încălzește vremea, vă dați seama că o să fie numai apă. Da. Vă las și nu știu, mai vorbim puțin mai târziu probabil. Mâncare nu fac astăzi, eu astăzi am zis că nu fac absolut nimic. Mai am dovlecel pane de aseară, o mânca soțul, o să mai mănânce și astăzi, că o zis că asta vrea, dacă mai sunt n-are rost să fac risipă. Mai am puțin gulaș în frigider, cred că o să mănânc eu tot gulaș și cred că o să mănânc și vreo 2 dovlecei pane. 2 bucăți, nu 2 dovlecei întregi. Așa și Luca să văd ce mănâncă, ori gulaș, ori dovlecel, dar dovlecelul l-a mâncat aseară un pic și nu i-a prea plăcut. Și să văd dacă nu-i fac lui altceva, nu-i problemă că el mănâncă orice îi fac, dar dovlecelul văd că nu i-a plăcut. Dacă nu, mănâncă gulaș cu mine și gata. N-aș vrea să mai fac risipă, să tot arunc mâncare, pentru că foarte multă mâncare se aruncă din cauza că fac și nu mâncăm. Mâncăm odată și nu mai mâncăm. Așa că am zis că acum nu vreau să fac risipă, vreau să mănânc tot cât pot, cât e de mâncat și după aia fac altceva. Așa că da, nu faceți risipă de mâncare. Gata, vă las și o să ne auzim puțin mai târziu. Fac o ciorbă de varză și am de tăiat aici morcov și ceapă și mi-am amintit că am zis că vă arăt cuțitul ce l-am câștigat, așa arată. Nu știu ce se vede așa că nu e șters aici. Nu știu ce se vede așa pe video. Da, scrie aici Deli Hack, șef și Andreea, Tramontina, nu știu ce asta, Inox așa, Pro Chef și Made in Brazil. Acesta e cuțitul care l-am câștigat. Să știți că nu-i murdar, doar că așa s-a uscat din cauza apei calcaroase. Și da, așa arată. Da, taie foarte, foarte fain. Îmi place tare mult. Așa arată. Dragilor, eu aici o să fac și încheiere la acest video, pentru că video ăsta e filmat săptămâna trecută și asta e o altă săptămână și eu încă nu l-am postat. Dar asta este situația, din păcate nu am avut când să editez și să filmez și să vă arăt mult mai multe, dar sper că sunteți înțelegători și o să înțelegeți că o să încerc cât de cât să vă postez când am timp, nu pot chiar tot timpul, am un program destul de încărcat și nu am ce să vă arăt ceva interesant, pentru că eu sunt la muncă până la ora 4, așa că acolo mare lucru nu am ce să vă arăt. Dar dacă vreți să vedeți ceva interesant, ce v-ar interesa anume, îmi spuneți în comentarii și eu o să încerc să filmez.
Și da, cum am zis, eu am zis că o să încerc să filmez mai des, dar efectiv nu am ce să vă arăt interesant. Dar o să încerc să fac ceva activități interesante și o să vă arăt și vouă. Așa că vă las și ne vedem data viitoare. Pupici!